Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna septembrie, prima lună de toamnă. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, încă de la început vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici alături de mine și vă manifestați susținerea prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Pentru cei care sunteți, poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și iată-ne ajunși la prima lună de toamnă, la luna septembrie, o lună importantă și pentru mulți dintre voi care își vor celebra zilele de naștere, încă de pe 22 septembrie. Cu ocazia aceasta vă urez la mulți ani tuturor celor născuți în această lună, să fiți bucuroși, să fiți sănătoși și să aveți parte de tot ce e mai bun. În altă ordine de idei, odată cu intrarea soarelui în zodia voastră a Balanței, avem și echinocțiul de toamnă. Tocmai din, sau mai bine zis datorită, hai să spunem așa, nu din cauza, datorită acestui lucru, septembrie vine așa ca un mic pansament după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat în ultimele 2 luni, lunile de vară și cu precădere în luna lui august. Au venit schimbări, unele neanunțate, fără să fim pregătiți pentru ele. Desigur, lunile astea, iulie, august, ne-au cam pus pe jar, ne-au pus în fața unor situații pe care nu prea am putut să le controlăm, așa că septembrie, dragii mei, vine cu o energie un pic mai așezată. Nu înseamnă că totul se va liniști așa peste noapte, doar că începem să ne găsim locul încetul cu încetul într-o realitate care deja s-a schimbat. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, din punct de vedere astrologic și în afară, până să spun despre voi, aș vrea să mai spun un lucru important. Avem o quadratură interesantă pe 15 septembrie între Venus și Pluton, care va mai răscoli anumite lucruri. Poate să mai scorbonească lucruri, să aducă niște tensiuni, niște reacții puternice, situații pe care oamenii, poate, sau cel puțin unii oameni, ar fi preferat să nu iasă la lumină și să rămână așa cum erau. Dar Pluton are alte planuri cu noi. Iar acum, în ceea ce vă privește strict pe voi, septembrie, să știți că va aduce mai multă claritate, vă pune în centru atenției. Avem un Mercur care intră în Balanță pe 10 septembrie, iar pe 22 septembrie, cum am mai spus, soarele intră în semnul vostru și cum avem și acest echinocțiu de toamnă, este o perioadă în care voi puteți să vă exprimați mult mai clar, să luați decizii, să vă întrebați ce vă doriți cu adevărat de la perioada următoare. Pe partea muncii, comunicarea, negocierile, colaborările sunt foarte importante pentru voi. Puteți avea discuții care să vă deschidă așa o nouă direcție profesională sau să vă poată ajuta să vă clarificați o situație care a rămas un pic în așteptare, în stand-by. Pe partea banilor, din punct de vedere financiar, septembrie este o lună în care contează mai mult felul în care voi vă organizați, felul în care voi luați decizii. E posibil să mai apară discuții legate de bani, mai ales de banii împărțiți, da? Cei la comun, sau de anumite datorii. Așa că claritatea este esențială în această lună. Dacă vorbim de cei aflați într-o relație, într-un cuplu, relațiile, să știți că sunt o temă importantă în această lună pentru voi. Aveți nevoie de echilibru, dar și de sinceritate. Puteți ajunge
în situația de a spune mult mai clar ce mai acceptați, ce vă doriți și unde simțiți că poate ați făcut prea multe compromisuri. Pentru cei singuri, la voi luna septembrie poate să aducă întâlniri, conversații interesante, mai ales în a doua jumătate a lunii. Sunteți mult mai vizibili, mult mai deschiși către oameni noi, iar o apropiere poate începe printr-o simplă conversație. Important este, desigur, să nu căutați doar ceea ce pare frumos la suprafață, ci și ceea ce vă oferă siguranță și echilibru. Asta cel puțin din punct de vedere astrologic. Acum trecem la cărțile noastre și să vedem ce va aduce fiecare săptămână întreaga lunii septembrie, ce iese în evidență, ca să spunem așa, și în prima săptămână avem Curcubeul, care ne vorbește de situații sau părți dificile ale unei situații care va cam complicat viața în ultima perioadă, este pe cale să se termine. Poate să fie pe orice domeniu al vieții, indiferent că e profesie, bani sau sentimental. Desigur, avem un înger în a doua săptămână care ne vorbește de o ghidare spirituală și de o protecție pe care o veți resimți împotriva unui ceva rău. Nu știu, simțiți în a doua săptămână probabil că veți avea o întâmplare sau veți avea o situație în care efectiv, dacă nu o spuneți, cel puțin să o gândiți și să ziceți: dom'le, deci eu chiar sunt protejat, deci putea să mi se întâmple cu tare lucru și nu s-a întâmplat. Ca prin minune, sau am scăpat ca prin urechile acului. Să aveți această senzație că cineva acolo sus vă iubește. În a treia săptămână avem o țintă, un target, un obiectiv, dar care este orientat mai mult. Acest obiectiv, această ținta voastră, are legătură cu o persoană. Și în a patra săptămână avem mâna. Necesitatea unui ajutor, a unei asistențe sau unei ghidări. Veți avea nevoie de un sprijin. Haideți să vedem și care este energia generală pentru voi, dragilor din Balanță, în luna septembrie. Care este energia generală? Prosperitate, ce să vezi? Ce să vezi? Am mai căzut, dacă nu mă înșel, nu știu dacă la Berbec sau la Taur, posibil. Bun. Ce ne spune această energie? Că voi trebuie să vă focusați, să fiți mult mai atenți pe lucrurile pozitive. Să mulțumiți pentru binecuvântarea de ceea ce voi aveți, ca ele să se multiplice, să se mulțească, pentru că prosperitatea începe mental. Care este de fapt ideea? Ideea asta de prosperitate nu se referă neapărat, dom'le, ia să vezi acum căruțe de bani ce îmi vin, nici pe departe. Este o energie în care sunteți îndemnați să vedeți ceea ce aveți, ceea ce ați dobândit, poate cu mult efort, să apreciați poate că ați trecut peste perioade foarte grele și ați reușit să rămâneți în picioare, să gândiți pozitiv, să nu gândiți negativ și să spuneți, să fiți așa prăpăstioși, să ziceți: domne, n-am cum să mai ies. Dacă, de exemplu, vine cineva și spune: lasă că uite, o să vezi că o să fie bine, n-are cum să fie atât de negru pe cât pare, și tu să gândești: da, vine, nu vine, lasă că m-am săturat, că nu mă așa, să renunțați la acest negativism și să apreciați chiar și momentele cele mai dificile din viața voastră și cum ați făcut voi față acestor momente și cum ați reușit să rămâneți în picioare. De fapt, despre asta este vorba. Asta, de fapt, duce la această prosperitate. În momentul în care te simți binecuvântat pentru acele lucruri mici sau acele situații grele prin care ai trecut și totuși ați rămas în picioare, toate aceste mulțumiri, toate aceste realizări, ele se pot înmulți. Da? Prosperitatea, așa cum bine spune, începe mental.
Momentul în care spui, Doamne, eu am valoarea mea, eu am reușit așa cum am putut eu am reușit să trec peste asta. Asta înseamnă că ești puternic, asta înseamnă că poți. Și este vorba strict de prosperitatea asta, de a primi lucruri bune în general în viața voastră. Eu sper că m-am făcut înțeleasă. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul despre voi, ce vine pentru dragii mei din balanță în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Încă o dată. Să vedem. Hei. Avem un 8 de monede pe plan profesional, începem, da? Un 5 de bâte și un 3 de bâte. Foarte interesant aici. Dragilor, 8 de monede. 8 de monede care îmi spune că ori vreți să învățați o meserie nouă, ori să faceți vreun curs sau vreo specializare, vreți să vă îmbunătățiți, să fiți din ce în ce mai buni în ceea ce voi faceți. Pe de altă parte, e posibil să primiți niște aprecieri pentru munca pe care voi ați depus-o și asta să provoace și o mică competiție. Acum, dacă nu provoacă, nu știu, anumite tensiuni la locul actual de muncă, poate să provoace, de exemplu, niște examene, să lupți pentru un post, da? Tind să cred cu 5-ul ăsta de bâte că putem vorbi de ceva care oricum pe voi vă motivează să fiți cei mai buni. Poate că veți fi puși în situația în care să vă apărați o idee, să vă apărați un proiect. Aici putem vorbi de competiție pentru un job sau pur și simplu, nu știu, să lucrați într-un mediu mai agitat așa, dar care, paradoxal, cu 3-ul ăsta de bâte, pe voi chiar să vă ajute, într-un fel sau altul. Să vă ajute să evoluați. Acum, 3-ul de bâte, în această situație, îmi poate vorbi ori de niște rezultate până la sfârșitul lunii, să începeți să vedeți și niște rezultate bune pe partea asta profesională, să vedeți așa că un plan al vostru parcă începe să se dezvolte, posibil să apară și o ofertă din alt oraș, din străinătate și în felul ăsta voi să vă extindeți activitatea sau să fiți în așteptarea unui răspuns după ce voi oricum ați făcut primul pas, poate ați dat un examen, ați terminat un curs și lucrul ăsta să vă ducă la următorul pas profesional. E ceva ce voi vreți să dezvoltați în această lună. Dar, bineînțeles, cu acțiunile necesare și nu oricum. Eu, din câte văd aici, e posibil să fie mare concurență ori pe un job, ori pe o poziție. Rămâne de văzut. Vom vedea și la lecturile săptămânale. Acum, pe partea banilor, aici avem diavolul 5 de... Foarte interesant să repetiția lui 5. Un 5 de cupe de data aceasta și judecata. Mă intrigă 5. Mă intrigă 5 și trebuie să vă spun că arhetipul lui 5 este cel care schimbă, cel care caută o anumită libertate, cel care schimbă direcția și încearcă lucruri noi. Și se pare că atât pe partea asta profesională cât și financiară la voi să menține această dorință. Acum revenind, diavolul, nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva, Scorpion posibil, dar pe partea asta banilor e o dorință puternică poate de a câștiga mai mult. Cumva poate mulți dintre voi știți să faceți bani, puteți avea chiar o perioadă cu câștiguri destul de bune, dar există posibil și niște datorii.
Există poate și o anumită dependență de a cheltui banii compulsiv. Există și posibilitatea ca voi, nu știu dacă ați intrat sau vreți să intrați într-o afacere doar pentru câștig, ignorând anumite riscuri. Cum, de-al minteri, puteți fi prinși într-o situație financiară din care să vă fie destul de greu să ieșiți. 5 de cupe, oarecum să zic așa, dă o notă mai ușor negativă, dar din care voi veți învăța foarte mult. De ce? Pentru că în acest caz 5 de cupe îmi vorbește de o pierdere financiară. O lecție importantă pe care o veți învăța în urma acestei pierderi. E adevărat că puteți recupera o parte din bani. Încet, încet vă veți putea reorganiza finanțele după această perioadă grea sau pur și simplu veți accepta această pierdere, chiar dacă nu vă recuperați o parte din bani, pentru a construi din nou. Este o cheltuială regretabilă, este o pierdere regretabilă, e un regret atât, nu știu dacă regretați atât de mult pierderea cât regretați cine v-a făcut pierderea asta, cine v-a adus în faza de a pierde. Da? Avem judecata, o trezire la realitate. Se poate rezolva, voi chiar veți putea primi un răspuns legat de acești bani, legat de anumite acte. Așa cum am mai spus, există șansa de a recupera cel puțin parțial o sumă de bani și în felul ăsta să vă închideți această datorie, să vă închideți această obligație, poate mai veche, dar contează foarte mult, deci voi trebuie să o rezolvați, această situație financiară, pentru că ea poate reveni. E ceva ce unii dintre voi posibil, uite și aici mai avem o variantă, o datorie pe care voi ați tot amânat-o și care revine în viața voastră pentru a fi încheiată, pentru că alminteri ea va tot reveni. Nu știu, că e o datorie, că e o obligație financiară, e ceva ce voi ați cam tot amânat. Că există șansa să rezolvați, nu știu de ce tind să cred că e vorba de două situații. Asta tind eu să cred, acum voi adaptați. Puteți să rezolva una și să revină alta. Sau putem vorbi de aceeași situație, dar știți cum e? Trebuie să vă treziți. Pe partea asta a relației avem un 2 de spade, ia să vedem, îndrăgostiții zodia Gemeni și un as de spade. Și pe partea relației au fost lucruri care v-ați tot ferit să le discutați. Au fost, poate a trebuit să faceți, să luați împreună o decizie importantă, dar ați tot amânat-o, nu știu dacă din fericire sau din păcate, aici voi trebuie să știți mai bine, va trebui să o luați această alegere, această decizie. Pentru că, nu știu, orică vă aflați în situația Știu că nu vă place tăcerea mea, dar știți cum e când tăcerea vorbește? Voi veți avea la un moment dat o conversație sinceră în care se va spune fiecare ce simte, fiecare ce gândește. Va fi necesar acest lucru pentru a clarifica o neînțelegere sau pur și simplu pentru a lua o decizie importantă pentru viitorul vostru.
Există un adevăr care va ieși la lumină, există o decizie importantă care va trebui luată și tot ceea ce voi ați amânat până în prezent, pe ideea lasă că discutăm mâine, nu veți mai putea amâna. Voi, nu știu, poate că ați încercat unii dintre voi să vă păstrați oarecum un calm aparent. V-ați gândit, poate lasă că mai am nevoie de timp să am discuția asta. Lasă că mai am timp să iau decizia asta. Dar știți cum e, când se ignoră prea mult, să evitați această discuție importantă, să nu spui ceea ce simți, cu adevărat, relația rămâne blocată. Pentru că unul dintre voi clar nu va ști dacă va vrea să continue relația împreună. Cum de alminte trebuie să vă zic că aici nu știu de ce, eu vă spun, nu e obligatoriu să fie așa, dar eu îmi fac datoria, aici e vorba de două energii. De a alege ori între două situații, ori între două energii. Și indiferent cum, indiferent cât de mult se va evita, cu asul de spade va ieși acest adevăr, pentru a se clarifica într-un final. Da? Luați decât cei care știți că rezonați cu aceste mesaje. Da? Vă rog din suflet. Mie nu-mi place să fiu nici fatalistă, nici să pun litere de lege, musai să fie așa. Poate că cei care urmăresc acest mesaj și se regăsesc cu el, dom'le, indiferent clar, eu indiferent cât voi amâna, la un moment dat va trebui să mă decid. Există o șansă care îmi dă mie speranță. Acest arcan major îndrăgostiții. De ce? Pentru că el mai poate să spună că există o anumită atracție între voi. Există o anumită apropiere. Dar alegerea de a rămâne împreună este o alegere importantă. Dacă vreți să treceți la ceva mult mai serios, și trebuie luată în doi. Și indiferent cum o dăm, toate cărțile îmi vorbesc de o alegere între două variante. Da? Dar voi vă rog din suflet să luați decât cei care rezonați cu acest lucru. Cei singurei, avem nebunul. Un rege de bâte. La voi trăim la vida loca. De ce? Pentru că avem un moment, fata mea are un râs și e pe distracție cu prietenul ei și sper să nu se audă, dar acum imediat revin. Am revenit ale tinereții Valurde. Bun, deci cei care sunteți singurei, la voi, dragilor, e posibil să apară ceva nou. Să fiți deschiși voi către ceva nou. O atracție spontană, o întâlnire așa neașteptată, poate chiar cu zodii de foc. De ce nu? Berbec, Leu, Săgetător este cineva foarte energic, persoană sigură pe ea, matură, hotărâtă, persoană îndrăzneață, care e posibil chiar să facă primul pas și care să spună, dom'le, uite, asta îmi doresc. E cineva care are o poziție bună, sau dacă nu, poate să aibă chiar afacerea proprie. Voi, în general, așa, aveți o energie care va atrage oameni care știu ce vor de la viață. Și aș spune chiar că dacă sunteți voi, poate aveți lună, Venus sau chiar ascendență, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, voi să vă simțiți oarecum pregătiți pentru o relație asumată. Porniți oarecum în această posibilă aventură și acum, uite, chiar acum am realizat că este un nebun matur. Voi sunteți niște nebuneli, sunteți nebunatici,
dar maturi, care chiar vor ceva, vreți ceva serios. Avem zodia Vărsător cu steaua, e ca și cum ți s-ar împlini o dorință din punctul ăsta de vedere sentimental, începeți să credeți din nou în iubire, începeți să credeți că o persoană chiar vă poate da speranță, chiar puteți avea o întâlnire care să deschidă drumul către o nouă relație. Și chiar asta vă poate ajuta pe unii dintre voi să vă vindecați după o dezamăgire. Pur și simplu să începeți o poveste care să vă aducă multă liniște, dar și încredere. Și acum, haideți să vedem și ce ne spune grădina secretă, ce mesaj are pentru voi, dragii mei din Balanță, în luna septembrie. Fii prezent, trăiește acum, folosește orele, nu le număra. Foarte interesant. Ce înseamnă asta? Că trebuie să apreciați timpul. Să apreciați timpul și să nu spuneți ceea ce poți face azi, lasă-mă că fac și mâine când mai e timp. Uite, mai am 2 ore sau mai am 5 ore sau... Este o perioadă în care trebuie să trăiți prezentul, așa cum este el, cu bune și cu rele. Să vă bucurați de fiecare secundă, de fiecare minut. Să valorificați fiecare oră din viața voastră, făcând lucruri care vă ajută să creșteți, făcând lucruri frumoase, făcând lucruri care să vă lumineze mintea, sufletul. Și cred că într-o mare măsură are legătură și cu energia voastră din această lună. Să simțiți că de multe ori lucrurile astea pe care le tot amânați, la un moment dat vine un timp în care nu le mai puteți face. Așa că bucurați-vă de prezent și, cum bine spune, folosiți timpul, nu-l numărați. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru voi, pentru această lună septembrie. Încă o dată, la mulți ani tuturor balanțelor născute în septembrie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Iar de la mine, un septembrie de poveste.